Se mai făcu încă un an și am reușit să scoatem un nou număr din revista noastră, aceasta fiind. Coperta este un omagiu adus fondului vechi de carte de la biblioteca noastră și este legată și de conceptul de anul acesta, care, după cum știți, a fost echilibru. Echilibru ca ideal, echilibru ca și confruntare cu dezechilibru, echilibru ca bilanț al mulților ani ai acestui liceu și ai acestei reviste. Revista are frumoasa vârstă de 99 de ani. Mulțumim frumos! La anul ne pregătim pentru centenar și, după cum spuneam și anul trecut, bătrâna doamnă merită un adevărat festin intelectual. Poate că vom găsi de data aceasta și niște sponsori, pentru că ea apare prin eforturile colegiului. Și am vrea ca la anul să ne realizăm extraordinarul vis, o spun ironic pentru că n-ar trebui să fie extraordinar, și anume să scoatem și noi odată full color această revistă, că merităm, și să beneficieze de o copertă cu niște artificii din acestea tipografice mai ieșite din comun. Acestea fiind spuse, dau cuvântul colaboratorilor mei. Ce să facem? Luăm pe cel mai mic întâi? Nu? Hai să luăm pe cel mai mic. Ica Dumbrava, nu AF? Tehnica nu ești, aliderați mai greu. Dragostea mea pentru literatură a început de vreme, când eram numai un copil și sper, sincer, din tot sufletul, să nu se piardă odată cu trecerea timpului. Pot spune că prima mea creație nu a fost tocmai un succes, dar ambiționată de familie și mai apoi de niște profesori extraordinari, am progresat și prin multă muncă am ajuns elevă a Colegiului Național Unirea, reușind să transform o simplă temă de clasă într-un articol de revistă. Vreau să-i mulțumesc în primul rând doamnei profesoare Daniela Plăiașu, pentru că m-a sprijinit și a avut încredere în mine și m-a ajutat să public acest articol în revistă. Și nu în ultimul rând, vreau să spun că sunt mândră să fiu eleva a Colegiului Național Unirea. La mulți ani, Colegiului Național Unirea. Și acum, așa, vă rog, să-i luăm pe cei echipați, da? Din mijloc, da? Oana Bogzaru, auzi pe... Valul bobocilor, sărbările, concertele, să cânte, să danseze, să facă teatru. Eu am așteptat lansarea revistei noastre. Asta probabil pentru că fiecare se simte bine în elementul său și mai mult sau mai puțin va încerca să își găsească o justificare atât ție însuși cât și elementului pentru care a optat. Așa că eu m-am întrebat, de ce scriu la revista noastră și de ce este această revistă importantă pentru un liceu care oricum are foarte mulți olimpici, oameni care cântă, care dansează, care fac teatru, de toate. Și prin urmare, de ce este utilă această revistă? Și mi-am dat seama că noi înșine avem nevoie de o confirmare. Și cele mai multe confirmări se fac în scris. Prin urmare, eu cred că revista noastră este confirmarea și conștiința istorică, artistică, intelectuală pentru Colegiul Național Unirea. Și nu este nici pompos și nu este nici exagerat. Suntem doar puțin serioși și mândri atunci când trebuie să fim și avem motive să fim.
Când mi-a zis doamna Flea și eram, echilibru, cam greu. Da, a fost greu, dar a fost și frumos. În revistă veți găsi o grămadă de articole din toate perspectivele posibile. Și pentru mine este important, ca și pentru ceilalți colegi, să publici alături de profesorii tăi, adică articolul profesorului tău de la clasă și articolul tău, tu elev de cel mult 18 ani. Acesta este un lucru extraordinar, peste care, din păcate, trecem prea ușor. În fine, nu am dorit un discurs lung și pompos, ci unul scurt și la obiect. Revista rămâne o fereastră deschisă tuturor, cu un stil fascinant, dar serios, care și-a găsit echilibrul printre, mă rog, atâtea mediocrități din lumea de azi și sper să o cumpărați cât mai mulți. În acel loc, dintre cele două fete, trebuie să stea omul care cunoaște pe toți copiii din școala asta cu talentele lor, omul care știe să apeleze pentru grafică, pentru fotografie, pentru trucaj, pentru articole, pentru poezii, omul care este, de fapt, mă rog, celălalt colaborator, dar de fapt el este cel care îmi spune din lista de ID-uri bizare pe care le am, cine este omul din spatele ID-ului. Omul care spune ce poze are elevul care publică pe Facebook sau, eu știu, pe alte site-uri de socializare. Este vorba despre cineva care este acolo, care este domnul Așa că vă rog încă un rând de aplauze. Iar eu citindu-i îngrijorarea din ochi, am spus, da, bineînțeles, e gata, domnul profesor. Și pot să spun acum cu rușine că am mințit partea. Partea aceasta oficială a discursului nu era gata și n-a fost gata nici în dimineața zilei de astăzi, pentru că nu sunt un foarte bun orator, cel puțin așa consider eu. Însă, esența discursului a fost gata încă de când doamna profesoară ne-a spus conceptul, încă de la primul text pe care l-am scris, de la prima pagină corectată în clasă, de la primele ore pe care le-am petrecut în fața calculatorului corectând. Esența revistei e mereu aceeași, dar uneori, și de cele mai multe ori de fapt, se adaugă din ce în ce mai multă muncă, din ce în ce mai multe ore petrecute, fie corectând, fie scriind diferite articole, din ce în ce mai multe articole foarte bune, din care ne e greu nouă ca echipă să alegem, dar este o muncă frumoasă, pentru că vedem ce scrieți voi, vedem ce scriem noi, ne putem compara cu ceilalți. Foarte onorat și emoționat în același timp. Cred că acest liceu merită tot ceea ce s-a spus aici, toate lucrurile frumoase pe care le-au spus antevorbitorii mei. Revista noastră nu este a voastră, este a noastră a tuturor. Deci, mie mi se pare un act de cultură de înaltă calitate. Spunea aici o colegă tânără, o elevă, pentru că în această, să-i spunem, enormitate de mediocrități, există oameni, există persoane, există personalități care scriu și vor să ducă tradiția mai departe. Să ne imaginăm că toate personalitățile pe care le-ați văzut și care au onorat acest liceu, fie ca elevi, fie ca profesori, sunt aici. Vă dați seama câtă responsabilitate avem față de ei, în primul rând. Pentru că au creat, dacă vreți, înalta cultură a României, a societății românești. Mă bucur foarte mult că sunt aici și dintr-un alt motiv. Împreună cu doamna profesor Leașu am stabilit ca
această revistă să iasă în format color. Direcția pentru Cultură va sprijini această revistă. E un act important pentru Direcția pentru Cultură Branșa. Pentru că merită și pentru că această responsabilitate pe care v-ați luat-o, adică de a fi misionari ai culturii, ai educației, dar și ai bunului simț și nu în ultimul rând, ba chiar în primul rând, ai echilibrului. Să știți că m-a impresionat foarte mult tema aleasă de dumneavoastră. De echilibru avem foarte, foarte multă nevoie. Vă mulțumesc foarte mult și la mulți ani! Un singur cuvânt, timp, este conceptul numărului următor, care este număr aniversar. Vă mulțumesc foarte mult, vă mulțumesc tuturor care ați trimis grafică, vă mulțumesc celor care m-ați ajutat să scanez atâtea desene, să fac o arhivă extraordinară a revistei și aștept și mai multe colaborări. La mulți ani!